Azi savurăm o minunată lasagna cu carne tocată. De fapt, o lasagna bolognese cu sos savuros de carne tocată, sos alb beșamel, mozzarella și foi subțiri de paste. Un adevărat clasic și un preferat al familiei mele. Să începem! Vom începe cu prepararea sosului de carne. Asta în primul rând pentru că necesită a fi gătit câteva ore și în al doilea rând, ca să fie mai ușor, recomand să o gătiți cu o zi, două înainte de a asambla lasagna. M-am pus pe curățat, tăiat cu bulețe niște ceapă și ardei capia, am curățat și un morcov pe care apoi l-am dat printr-o răzătoare fină și să nu uităm de usturoi. Am curățat 4 căței pe care apoi am ras fin pe răzătoare. Am încis 2 linguri de ulei într-o tigaie încăpătoare, am pus la călit ceapa cu puțină sare ca să se înmoaie și am gătit la foc potrivit circa 6 minute. Am adăugat și ardeiul, l-am lăsat puțin să se înmoaie, după care am adăugat și morcovul și usturoiul. Am adăugat și 1 kg de carne tocată de porc, carne cu un procent bunicel de grăsime. Compușii din grăsime dau savoare, sunt solubili, așa că se topesc și își răspândesc gustul în întreaga mâncare. Dacă folosiți o carne mai slabă, puteți suplini lipsa de grăsime ce dă savoare, folosind cu generozitate mai multe condimente și verdețuri pentru a da un plus de gust. Am amestecat cu răbdare carnea cu legumele, încercând să o separ cât mai bine ca să evit să rămână cocoloașe. În carne totul trebuie să fie cât mai fin. După ce am amestecat bine carnea cu legumele, am adăugat și un pahar de vin, 1-2 foi de dafin, câteva frunze de busuioc. După ce vinul s-a evaporat, am adăugat și o cană de lichid, supă sau apă, am pus și o ceașcă de roșii concentrate de la conservă, am amestecat cu multă energie, am pus și o roșie crudă feliată pentru un plus de savoare și diversitate. Sare, piper, amestecăm totul bine, dăm focul mic, punem capacul, iar după 3 ore de foc molcom, iată rezultatul. Normal că în cele 3 ore am amestecat în sos din când în când, am mai adăugat lichid fierbinte la nevoie și am gătit totul într-un vas de fontă care m-a ajutat foarte mult să păstrez gătirea la o temperatură constantă. Și acum că avem sosul de carne, trecem la sosul beșamel. Unul din cele 5 sosuri mama ale gastronomiei clasice. Ne trebuie 100 de grame de unt, 100 de grame de făină, 1 litru lapte, pe care l-am încălzit până aproape de punctul de fierbere și l-am lăsat să se infuzeze cu 2 foi de dafin și o linguriță de piper. Avem la îndemână și niște sare și nucșoară, punem la topit untul, când e gata adăugăm făina și amestecăm bine câteva minute, potrivim focul în așa fel încât să nu se rumenească. Vrem ca sosul să-și păstreze culoare albă, doar îi zice sos alb beșamel. Adăugăm și laptele, treptat, puțin câte puțin, amestecând conștiincios pentru a omogeniza compoziția. Amestecarea continuă și adăugarea laptelui cald va duce la o textură catifelată, fără cocoloașe și, în final, vom obține un sos îngroșat, alb, foarte aspectuos. Trebuie doar răbdare, să stăm pe veche și să amestecăm la foc potrivit până obținem textura dorită, una îngroșată, dar totuși semifluidă. Dacă totuși avem niște cocoloașe în sos, putem scăpa de ele strecurând la final sosul printr-o sită. Potrivim la gust cu sare și nucșoară, iar dacă nu intenționăm să folosim sosul imediat, îl acoperim cu o folie de plastic alimentară pentru a împiedica formarea unei cruste inestetice deasupra. Gata sosul beșamel, gata și sosul de carne. Avem și 500 de grame de mozzarella rasă și, bineînțeles, obligatoriile paste, uscate sau făcute în casă proaspete. Eu am acum paste uscate, prefierte și deshidratate. Aceste tipuri de paste vor absorbi umeziala din sosuri și își măresc volumul cât se gătesc la cuptor. Pentru asamblare folosim un vas termorezistent cu dimensiuni de 26 x 15 cm. Am uns baza vasului cu sos beșamel pentru a evita ca primul strat de paste să se lipească de vas. Am așezat 4 foi de lasagna una lângă alta
și am adăugat un strat de sos beșamel pe care l-am întins până în marginile vasului. Acest sos are rolul de a rehidrata și de a găti foile uscate de paste. Dacă folosiți paste proaspete, e nevoie de mai puțin sos pentru a le găti și se vor face mai repede. Punem și o treime din sosul de carne, pe care îl întindem uniform până în margini. Iar deasupra un strat uniform cu o treime din cantitatea totală de mozzarella. Avem un al doilea strat de paste, sos beșamel, o treime din sosul de carne și o treime din cantitatea de mozzarella și la fel vom proceda și pentru al treilea strat. Profit acum de operațiunile repetitive ca să vă mai spun încă câteva secrete. De-a lungul timpului am făcut lasagna și cu paste uscate din comerț și cu paste făcute de către mine în casă. Ambele variante mi-au plăcut. Diferența dintre ele este că pastele uscate întâi au nevoie de mai mult lichid pentru hidratare și înmuiere, deci au nevoie de mai mult sos decât pastele proaspete. Ultimul strat, întins peste al patrulea rând de paste, este sosul beșamel. Mozzarella și lasagna e gata de băgat la cuptor. Prima jumătate de oră o gătim acoperită pentru a nu pierde din umeziala în care se vor găti pastele. Când o scoateți de la cuptor, nu o tăiați imediat, lăsați-o măcar o oră să se așeze. Eu am lăsat-o peste noapte să se răcească. A doua zi am tăiat-o, rece fiind, și am băgat-o la cuptor să se încălzească din nou. Ăsta este secretul unei lasagna care arată perfect ca din revistă. O zi minunată vă doresc! Neapărat abonați-vă și dați un like! Bye bye!